Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând cu drag doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Să vedem așadar mesaje pentru tine, pentru casă, în curând, în viitor, ce nu știi pe neașteptate și ce o să te mire. Hai să vedem așadar mesaje, ce trebuie tu să cunoști. Bun, și se pare că a început citirea pentru sufletul tău. La baza pachetului avem 6 de monede, diavolul, 8 de bâte. O veste aici care apare fie prin intermediul internetului, fie este vorba despre un apel telefonic, dar ce văd eu aici este vorba despre o bucurie legată de sfera financiară. Te bucuri în legătură cu o problemă financiară, adică te bucuri în legătură cu rezolvarea acesteia. Mai văd că ești într-o perioadă în care ești gata să te concentrezi foarte mult pe banii tăi, ești gata să oferi ceva cuiva, să primești la rândul tău. 6 de monede, uite, poate să însemne și un moment aici în care îți cauți echilibrul din punct de vedere financiar și tot 6 de monede poate să însemne și un moment în care primești un cadou sau oferi un cadou cuiva, e ca și cum ajuți niște oameni aici. Mai poate să fie că ești într-o perioadă în care vrei să faci mai multe cumpărături. Pentru tine avem 9 de bâte, da? Pentru tine 9 ăsta de bâte, uite, poate să însemne și un moment în care ești puțin temător, obosit, e ca și cum stai să aperi ceea ce este al tău, sau te poți afla într-o perioadă în care simți nevoia să te odihnești mai mult, simți nevoia să faci o schimbare, doar că văd o oarecare teamă, e ca și cum te simți într-un punct terminus. Hai să vedem ce e cu 9 de bâte. Ce vrea să spună 9 de bâte? Studiezi ceva, e ca și cum îți este teamă în legătură cu un examen sau ai obosit să înveți ceva, ai obosit să studiezi ceva anume. Mai vreau o carte pentru tine. Uite, avem ursul, da, pentru tine. Deci ești într-un moment aici în care ai o putere foarte mare, doar că e posibil să nu o conștientizezi. Da? Unii așteptați un răspuns legat fie de o instituție, fie legat de o persoană puternică, este o persoană stabilă, sigură pe ea. Uite, parcă ți-e teamă în legătură cu un drum sau în legătură cu o mutare. Pentru că văd aici oarecare teamă de schimbare. Da? Să văd și niște vești bune care apar. Niște vești de la o persoană care se mișcă foarte greu, este o persoană influentă în viața ta și de asemenea putem să discutăm și despre o persoană care vine și pleacă. Pentru casa ta avem cavalerul de cupe. Deci cineva care îți vine în vizită, cineva care îți face o ofertă de dragoste, cineva care te invită undeva. Pentru unii mai văd aici și un cuplu nou care se poate forma în casă, în familie, dar mai văd și ca un cadou de dragoste, da, pe care îl primești. Hai să vedem. Avem luna și peștii. Poate pentru unii este vorba și despre o persoană care are o problemă legată de încredere. Aici mă refer în dragostea ta, în casa ta, uite, îți poate veni cineva la o vreme de seară, dar pentru unii văd aici și o rezolvare care apare în legătură cu o sumă de bani sau o rezolvare care apare și care ține de casa ta. Da? Uite, avem soarele, deci se rezolvă ceva în plan personal și are legătură și cu persoana iubită sau pentru unii poate are legătură și cu faptul că reușiți aici să vă găsiți pe cineva. Niște vești care apar pentru casă de la drum, vești care vin de la o persoană sufletistă, este o persoană foarte sensibilă, mai văd eu. În curând, regele de bâte, o conexiune cu o zodie de foc, leu, berbec, săgetător. În curând văd aici o legătură cu o persoană energică, sigură pe ea, este vorba despre o persoană stabilă, este o persoană care știe ce își dorește. Regele de bâte poate să însemne și o persoană stabilă, da, sigură pe ea. Mai vreau o carte.
adevărul. Deci, uite, e cineva care îți dă o veste, cineva care își deschide inima în fața ta în curând. Este o persoană foarte energică, glumeață, cineva care întreține atmosfera. Și uite, e cineva care îți spune un secret, da? Sau îți spune o veste cum că a reușit să rezolve ceva în curând. Hai să vedem. Avem șarpele și barza în curând. Cineva îți spune un adevăr în legătură cu o rivală, în legătură cu o tentație pe care o are. Poate e cineva care îți spune ceva legat de un copil sau legat de o schimbare pe care și-o dorește. E un personaj aici cu sufletul deschis. În viitor, valetul de monede, o legătură cu o persoană mai tânără, dar și o conexiune cu o persoană stabilă, sigură pe ea. Este vorba despre o persoană care studiază ceva, analizează ceva anume. De asemenea, putem să discutăm și despre o persoană care e la început de drum din punct de vedere material. Hai să vedem în viitor. Ok, avem o răscruce de drumuri și prietenul, deci un prieten, o persoană fidelă, cineva care ți este alături și care se află la o răscruce de drumuri. E cineva care nu știe ce să aleagă, nu știe încotro să se ducă. Inelul și norocul. În viitor văd aici o persoană care poate avea un noroc în dragoste sau pentru unii poate să însemne și o colaborare fructuoasă care apare. Poate un loc de muncă nou, un proiect nou, dar mai văd, bineînțeles, repet, și o persoană care e la început de drum din punct de vedere financiar și care e într-o stare de confuzie. Și nu știe ce să aleagă. Pentru unii pot veni vești bune din mai multe părți în viitor. Ce nu știi tu, 10 de spade. Tu nu știi aici că cineva e pus la pământ, cineva e făcut la psihic, este o persoană care suferă, e o persoană care nu mai vede, da, un alt început. E o persoană care suferă, e o persoană în suferință aici, da? Cineva care și-a pierdut încrederea. Poate să fie cineva care are niște probleme foarte mari. Uite, e o persoană foarte dezamăgită aici. O persoană care se simte înșelată, mințită, trădată, furată. Avem norii și copacul. Este o persoană, uite, stabilă din viața ta. O persoană pe care te poți baza și care, repet, are niște probleme foarte mari. E cineva care se află ca într-un fel de furtună. Hai să vedem despre ce e vorba cu acest sfârșit. Ei, are legătură, uite, cu o femeie matură și avem căsătoria, văduva și căsătoria. Poate e un cuplu din jurul tău care are foarte mari probleme sau discutăm despre o femeie matură, asumată, e cineva care suferă în legătură cu un sfârșit pe care îl miroase, e cineva care nu știe ce să facă, da? Cum să facă. Poate e o persoană care se simte mințită, înșelată, trădată. Și avem aici bărbatul și casa. Deci o persoană stabilă, sigură pe ea. O femeie din casa acestui om care are niște probleme foarte mari. Totuși, eu simt aici că e vorba și de cineva care parcă suferă din dragoste. Pe neașteptate, 6 de bâte, pe neașteptate văd o bucurie pentru tine, o victorie, o veste pozitivă. Ieși cu capul sus dintr-o situație anume, dar vreau să văd despre ce e vorba. E ca un eveniment aici. Pe neașteptate, oficializare în dragoste. Și avem și vulpea.
pe neașteptate. O persoană vicleană cu o victorie în dragoste sau pe neașteptate. Este o persoană aici care, știu eu, poate se pregătește să-ți facă o surpriză. Sau pe neașteptate mai văd pe cineva care e mai șiret din fire în dragoste. Avem prieten și speranța. Cineva care are o speranță foarte mare aici. Poate să fie vorba despre un prieten. Avem norocul și relația. Poate să fie și cineva care se sustrage de la ceva anume și aici avem norocul și relația. Da, poate avea legătură pentru unii și cu o sumă de bani pe care o primiți sau cu o rezolvare. E ca și cum cineva se simte dator, cineva simte că a trădat, că a mințit și acum cumva văd eu că pe neașteptate va încerca să remedieze aceste aspecte. Ce o să te mire regina de bâte? O legătură cu o zodie de foc din nou, leu, berbec, săgetător, poate să fie vorba despre o femeie. Ce o să te mire are legătură cu o persoană curajoasă, energică, plină de viață, este o persoană care ridică moralul celorlalți, este o persoană glumeață, dar în același timp regina de bâte poate să însemne și o rivală. Adică să zic că îți dorești un loc de muncă și mai e cineva care vrea aceeași poziție, da, la locul respectiv de muncă. Sau poate mai e cineva care își dorește și o partenerul tău, da? Poate să fie și asta. Poate să fie și o instituție cu nume feminin, poate o afacere cu nume feminin. Mai bine spus. Ia să vedem. Ce o să te mire? Sfârșitul. O persoană hotărâtă în legătură cu un sfârșit. În legătură cu o transformare. Cineva care zice gata, închid un capitol. Așa nu mai vreau. Persoana asta, uite, poate avea niște probleme, fie financiare, fie probleme de sănătate. Avem o veste, da? Totuși este și o veste bună în legătură cu acest personaj. Hai să vedem ce o să te mire. Judecata și ghinionul. Deci, poate e vorba de cineva din jurul tău care are o problemă cu legea. Sau cineva care are o problemă pe partea asta de dreptate. Un cadou în dragoste, o surpriză în dragoste. Dar e o surpriză bună. Eu văd aici o persoană foarte hotărâtă, foarte, foarte hotărâtă. Și mai văd aici, avem văduvul și supărarea. E și un bărbat aici pe care eu îl văd și care are o părere foarte mare de rău în legătură cu închiderea asta, în legătură cu sfârșitul ăsta. Hai să vedem ce spune și tarotul meu în această situație. În primul rând vreau să văd ce nu știi tu aici, vreau să revenim puțin. Ok, mi se repetă mesajele, tu nu știi că e cineva care suferă, e o persoană vicleană cu probleme chiar de sănătate sau probleme de suflet, poate e cineva care are niște regrete foarte mari, are niște probleme enorme și poate nu spune, cineva suferă în tăcere, asta simt eu și e vorba de un personaj care, nu știu, are conflicte foarte mari interioare, fie legate de dragoste, fie chiar se ceartă cu cineva. Hai să vedem pe neașteptate, ce cu victoria asta. Pe neașteptate, uite, un bărbat tânăr și musafiri. Pe neașteptate, cineva vrea să-ți vină în vizită sau cineva te invită undeva. Și avem bani puțini și supărare, surpriză și dragoste sinceră.
Pe neașteptate, uite, o persoană supărată, tristă, cu probleme financiare sau de sănătate sau probleme de suflet, care îți face o surpriză în dragoste. Și să vedem ce o să te mire cu personajul ăsta de aici. O persoană geloasă, cu veste rea, sau o persoană pe care tu ești geloasă sau gelos. Da? Avem o veste mai puțin plăcută și noroc. E un noroc mare legat de o petrecere, o amiciție, o sărbătoare, o zi de naștere, un eveniment mare. Persoană plăcută, cu proces și judecată și bucurie mică. Eu cred că e cineva din jurul tău căruia îi pare rău după ceva anume. Și ceva legat de o casă, da? De invitații, de cineva care te invită undeva. Dar, pe de altă parte, mai văd și o persoană extrem de hotărâtă în legătură cu un anumit aspect. Hai să vedem ce zice oracolul ăsta. Avem un bărbat matur, moștenire, bani, cineva cu gânduri de căsătorie, ceva ascuns, ceva valoros. Eu cred că e și cineva aici care ascunde ceva important legat de sfera financiară, dar în același timp, uite, văd libertate, hotărâre, deci cineva care s-a hotărât să fie liber. Și văd libertate, pace, iubire. Poate tu despre lucrurile astea nu știi. Uite, avem abundență, noroc. Deci pentru unii are legătură și cu o veste extraordinar de bună care vine. Uite, e pe drum. Și aici e clar că avem stabilitate, siguranță, romantism, dulcegării. Deci e o hotărâre extraordinar de bună care se ia. Și avem iubire sau o nouă iubire. Aici ce o să te mire, am mai întrebat eu, uite, și mi-a ieșit dușmanul, da? Sau o persoană dușmănoasă, da? O persoană invidioasă, care trece prin niște schimbări. Sau se termină, da? O astfel de situație. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag. Sper din suflet să fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.